cum să-ți ajuți părinții să scape de patima vieții? Asta este întrebarea care mi-a fost adresată. O doamnă îmi scrie astfel: pastore, bună ziua, dați-mi un sfat cum pot ajuta părinții să nu fie dependenți de alcool. Dragă creștină, tare mult aș vrea să am o formulă ușoară care să o aplicați și iată deodată să funcționeze la dumneavoastră și la toți copiii care au durerea asta, toate familiile care au durerea asta, toate soțiile care au soți bețivi, toți bărbații care au femei bețivi, da, că am văzut și așa, am văzut, mi-amintesc bărbați care, vai, vai, asta e groaznic, și îmi spunea că bărbatul bea, e groaznic, dacă în femeia bea, atunci de neimaginat ce se întâmplă. Tare mult aș dori să am așa un sfat care să lucreze 100% peste tot, dar cu părere de rău trebuie să vă spun că nu dispun de așa un sfat. Pentru că patima asta a beției este o patimă foarte, foarte puternică când pune stăpânire pe om, și dacă omul nu vrea să se elibereze de patima asta, nu-l poate ajuta nimic și nimeni. Și atunci când vrea omul, tot cu mare greu iese din patima asta, dar apoi când nu vrea. Eu însă vreau în acest video să vă dau niște sfaturi cum să procedați corect, ca și copil. Că iată, a cincea poruncă din Decalog, a cincea poruncă din cele 10, spune să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta ca să fii fericit și să ai multe zile pe pământ. Și dacă părinții sunt alcoolici, dacă părinții sunt bețivi, atunci asta nu este excepție, ca să nu mai împlinești porunca aceasta. Porunca rămâne valabilă și trebuie să-ți cinstești părinții și atunci când ei au devenit alcoolici. Știu că mulți copii sunt foarte și foarte rușinați, tocmai nu le vine a vorbi despre părinții lor, n-ar vrea să știe nimeni despre aceea că părinții sunt alcoolici. Dar, iată, trebuie să-ți cinstești părinții. Să-ți cinstești în sens să ai grijă de ei, dar asta nu înseamnă să te lași manipula de ei, asta nu înseamnă să nu-i confrunți pe părinții care sunt alcoolici, că asta mulți copii înțeleg greșit, înțeleg că acești părinți înseamnă să nu îl confrunți niciodată. Nu, să-l cinstești, trebuie să-l confrunți. Primul lucru este să nu întrețineți patima asta, în sens că le cumpărați vin, le dați vin, că ei totdeauna spun că nu pot, mor, nu mai pot, dăm vin, că asta o întreții și atunci nu faci nimic altceva decât să-l încurajezi în patima asta. Dacă ei vă cer bani, atunci știu cât de greu este, că știți că le dați bani pentru nevoile care le au ei, dar ei se duc și de toți banii ăștia și cumpără de băut. Poate în loc de banii ăștia să le cumpărați produse alimentare, lucrurile de care au ei nevoie, cumva să-i ajutați. Acum știu că în unele situații ei iau produsele astea și le duc și le schimb pe vin. Știu toate astea, dar pe cât este posibil și vă dă Dumnezeu înțelepciune, căutați să faceți așa ca să nu încurajați, să-i protejați cumva, ca să mai puțin să fie expuși la patima asta și la alcool. Alt lucru este să le vorbiți despre Domnul nostru Iisus Hristos, că dacă este o putere care îi poate elibera pe ei, asta e numai puterea Evangheliei, numai Dumnezeu. Atunci când ei vor crede, Dumnezeu prin Evanghelie va elibera de patima asta beției. Și știu, atâția oameni știu care s-au eliberat de patima beției, au ieșit de acolo, din patima asta. Iată, chiar acum noi venim de la Surduc, am fost la o conferință cu pastorii și este acum aici cu noi Igor. Eu mi-amintesc bine, tot ai avut probleme la capitolul ăsta, nu? Da, corect. Dar poți să ne spui puțin despre tine, ce să ai încercat să te eliberezi de patima asta? Eram un rob foarte a beției, aveam multe probleme care duceau la deformarea familiei. Dacă spunea soție ceva, eram contra și mai că să ne despărțim. Copiii când mă vedeau sau spuneau prin cameră, era o problemă foarte mare. Până într-o dimineață m-am trezit din bețeile mele și am văzut că viața mea o ia gata, e sfârșit. M-am trezit,
m-am dus în baie și mă gândeam cum să hotărăsc întrebarea, deci, dar sunt un om adecvat și îmi dădeam seama că niciun om nu poate să mă ajute, deci nu e inventat nicio pastilă ca să o beau, să uit de tot ce am fost, să încep o viață nouă. Mi-am adus aminte că în 2014 am citit Biblia și m-am gândit doar Dumnezeu poate să mă elibereze. Asta și-am făcut, am intrat într-o biserică, am plâns, am cerut, am spus că nu vreau să mor, dar vreau să-mi schimb modul de viață în care trăiesc. Și chiar a treia zi am fost eliberat în aceeași minută, dar a treia zi am observat că vorbirea, gândirea, treceam pe lângă băutură și nici nu aveam atracție, nimic până ziua de astăzi, în sfârșitul Domnului. Asta a fost nașterea ta din nou. Iată, ați auzit mărturia lui Igor. Și așa putere are cuvântul lui Dumnezeu, așa putere are nașterea din nou, Duhul Sfânt când vine în viața unui om, pocăința, așa putere va avea și la părinții dumneavoastră, dar ei trebuie să înțeleagă Evanghelia. De asta căutați să le vorbiți, să înțeleagă ei Evanghelia, să înțeleagă nașterea din nou, vorbiți-le despre lucrurile astea duhovnicești și dați-le o perspectivă frumoasă, arătați-le cum ar fi viața lor diferită dacă ei ar ieși din patima asta, cum s-ar bucura de o relație frumoasă cu Dumnezeu, o relație frumoasă cu voi, cu copiii, cu nepoții lor, cu toți. Vorbiți-le continuu și nu încetați să le vorbiți, nu ziceți că i-am vorbit, ce voluți, i-am vorbit, nu încetați. Vorbiți continuu, vorbiți, vorbiți, vorbiți și nu încetați. Ori de câte ori veniți acasă, ori de câte ori vă întâlniți cu ei, nu încetați să le vorbiți. Că într-o zi Dumnezeu o să le deschidă mintea. De altfel, ia, uitați-vă și la noi câte lucruri au trebuit, au luat ani de zile până când am înțeles. Iată, știu atâtea persoane care au auzit Evanghelia din copilărie, dar tocmai o zi a fost când Dumnezeu le-a dat lumină. Însă nu încetați să le vorbiți ca și copil și ori de câte ori ei vă cer bani pentru, ori de câte ori i-ați văzut băieți și a doua zi s-au trezit, vorbiți-le, vorbiți-le, vorbiți-le și nu încetați să le vorbiți ca și copii. Și numai decât rugați-vă pentru ei, puneți zile de post împreună cu ceilalți copii din familie, cu rudele, puneți câte o zi de post, postiți și rugați-vă pentru mântuirea părinților dumneavoastră, pentru eliberarea lor din patima vieții. Rugați-vă continuu, rugați-vă neîncetat, poate faceți și un lanț de rugăciune pentru ei. Rugăciunea are foarte mare putere și Dumnezeu va face minuni și îi veți vedea eliberați de patima asta și mântuiți. Dar chiar dacă nu se va întâmpla lucrul ăsta, sau va lua foarte mult până se va întâmpla lucrul ăsta, cel puțin știți că ați făcut tot ceea ce ține de voi. Nu veți avea niciun regret, pentru că știți că ați făcut absolut tot ceea ce ține de voi. Înarmați-vă cu multă răbdare, Dumnezeu să vă ajute și Dumnezeu să vă asculte rugăciunile și să vă răsplătească eforturile bune pentru a-i elibera, a-i ajuta pe părinți să scape de patima pieței.